vis-a-vis de casa bunicilor mei, la Comoște, exista o moară părăsită. Fusese a cuiva, bineînțeles, și veniseră comuniștii, luaseră, vă rog, l-aruncaseră pe stăpân în pușcărie, îl omorâseră, îl călcaseră în picioare, urinaseră pe el. Și moara era pustie în momentul în care am remarcat-o eu. Era sinistră, era o moară din cărămidă roșie. O clădire impozantă, așa cam cât un bloc de 2 etaje, despre care moară circula tot felul de povești. Se spunea că acolo locuiește o fantomă. Existau o mulțime de lucruri care mă înspăimântau până la sânge. Și mi-era frică, bineînțeles, nu intram în moară, dar mi-era frică chiar să privesc pe moară. Ieșeam pe treptele casei și cu coada ochiului prindeam din când în când câte o mișcare, câte o coadă care pur și simplu se furișa prin moară și îmi îngheța sângele. Și într-o zi am intrat în moară. Eram destul de mare atunci. Eram pe la începutul adolescenței. Cred că abia intrasem la liceu. Eram destul de mare, eram într-o vacanță de vară, abia luasem vacanță, era frumos, era o zi de iunie. Am intrat în moară și acolo am întâlnit un băiat care era îmbrăcat cu uniformă de liceu, ceea ce vă dați seama că era o chestie pe vremea aia. Mi-a zis că era o uniformă destul de ciudată. Era o uniformă particulară, ca să zicem. Vreau să vă spun că în momentul în care ești obligat să porți uniformă, bineînțeles, cauți pe toate căile să ți-o înfrumusețezi, să îi mai atârne acolo niște chestii, să ți-o scutezi, să-i faci pensie, să fie altfel decât a celorlalți, pentru că este extrem de greu să trăiești în uniformă. Este, de fapt, o existență în genunchi. Și nu puteți să înțelegeți asta decât dacă v-aș obliga acum să vă îmbrăcați cu niște uniforme. Ei bine, uniforma aia era ceva ieșit din comun, iar băiatul respectiv, în fine, era o apariție care m-a emoționat mai cu seamă în partea de jos a trupului, nu? Cum se întâmplă de regulă. Adică îmi tremurau genunchii, să nu vă gândiți la altceva. Dar după ce m-am obișnuit cu ideea, am intrat în conversație și băiatul respectiv mi-a spus cu aplomb și cu teatralitate că el este Dumnezeu. Vă dați seama. Acum, o să ziceți bine, asta e o chestie tâmpită. Nu este așa. Pe vremea aia, să spună cineva chestia asta, era un banc. Adică nu era un lucru de luat în serios și normal că constituia aici doar o punte între noi, un mod de a comunica și atâta tot. Dar intrând în joc, i-am cerut să-mi spună, să-mi îndeplinească 3 dorințe, știți voi, cam bancul ăla. Și după mai multe negocieri, a fost de acord să-mi îndeplinească o singură dorință, așa că trebuia să mă gândesc bine și i-am cerut Dumnezeului din moară să-mi spună ce mă așteaptă, care este viitorul meu. Nu? Nu e asta ceea ce vrem toți? Să știm ce ni se întâmplă, dacă o să reușim, dacă nu cumva o să ratăm, dacă nu cumva o să cădem în genunchi, dacă nu cumva o să fim nevoiți să ștergem cu limba pe jos, e cam așa ceva. Și atunci l-am întrebat dacă poate să-mi îndeplinească această mică dorință, iar băiatul în uniformă de liceu mi-a răspuns că în noaptea aia aveam să-mi visez toată viața viitoare. Îmi dați seama. Bineînțeles, după ce am ieșit din moară, am aflat cine era. Era cineva a venit în vizită prin Comoșteni, nu era căzut din cer, ci pur și simplu era o persoană în carne și sânge. Dar, în noaptea aia, mi-am visat toată viața viitoare. Am avut un vis din ăla teribil și bineînțeles că m-am trezit a doua zi, mi-am notat, mi-am scris toate chestiile care mi s-au părut importante, iar printre ele, normal că se aflau și lucruri referitoare la cărțile pe care o să le scriu sau la lucrurile mai importante, să spunem, din viața fiecărui om. Și asta n-ar fi nimic. Dar mai târziu, tot urmărind însemnările pe care le făcusem, tot așteptând să se întâmple aia și aia și aia și aia dintre lucrurile pe care le visasem, aproape că am uitat să trăiesc. Iar întâmplarea asta, care cuprinde lucruri care mi s-au întâmplat sau nu din visul respectiv, de fapt reprezintă cheia existenței mele în raport cu existența celorlalți, pentru că există uneori fapte, emoții, întâmplări, vise, care îți distrug și îți fac praf și pachet întreaga viață, care te îndrumă pe un
către o ușă pe care poate n-aveai de gând să o deschizi și, în plus de asta, există posibilitatea ca un om să-și canalizeze toată energia lui și are foarte multă energie un om în funcție de o întâmplare care l-a afectat la un moment dat al vieții lui într-un mod fatal. Pentru că lucrurile care ți se întâmplă în urma unui vis de multe ori sau în unei întâmplări de genul ăsta se întâmplă pentru că tu vrei lucrul ăsta și pentru că tu de fapt ești constructorul visului tău. Iar mie, lucrurile care mi s-au întâmplat din visul ăla, mi s-au întâmplat până când am vrut să mi se întâmple. Și în momentul în care n-am mai vrut să se întâmple lucrul acesta, am scris Fantoma din moară. Adică m-am întors la momentul ăla, la momentul uniformelor dumnezeiești și am încercat să scriu un roman despre o ființă superficială, de aceea l-am împărțit în trei și știu că, mă rog, asta a distrus într-un fel coerența așteptată de cititorul de azi. Am rupt în trei această coeziune și am creat povestea unei ființe superficiale, povestea colectivității care a fost atunci în uniforme și povestea celor care au lăsat să se întâmple așa ceva. Și, eliberându-mă de toate astea, mi-am putut scrie în sfârșit cel de-al 4-lea roman.